De multe ori spun unora, fă cum te luminează Dumnezeu. Când spun cum te luminează Dumnezeu, înțeleg ca omul să vadă lucrurile cu lumina dumnezeiască și nu cu logica omenească. Să nu creadă că orice îl odihnește pe el este și iluminarea lui Dumnezeu. Părinte, cum vine iluminarea dumnezeiască? Dacă vom curăți cablurile de rugină, omul cel vechi devine un bun conductor și atunci trece harul lui Dumnezeu prin el și primește lumina dumnezeiască harului. Altfel se fac scurt-circuite și nu lucrează harul. Toată lucrarea este ca omul să ia aminte și să nu îl părăsească harul lui Dumnezeu, ca să aibă iluminarea dumnezeiască. Pentru că dacă nu există iluminare dumnezeiască, toate sunt pierdute. Ce a tras Hristos cu ucenicii mai înainte de a-i adumbri harul, iar aceasta numai pentru faptul că erau pământești. Și înainte de cincizecime s-a dat ucenicilor putere de la Dumnezeu spre a ajuta lumea, însă nu aveau încă iluminarea dumnezeiască pe care au luat-o la cincizecime. Deși Hristos le spunea că vom merge în Ierusalim și Fiul omului va fi răstignit, etc., aceia credeau că atunci când vor merge în Ierusalim, îl vor face împărat. Gândeau omenește. De aceea îi preocupa cine va sta de-a dreapta și cine de-a stânga lui Hristos. Merge mama fiilor lui Zevedei și le roagă ca să pună în împărăția sa pe un copil de-al său, de-a dreapta sa, iar pe celălalt de-a stânga sa. Dar din ziua cincizecimii, când Hristos le-a trimis pe Mângâietorul, pe Duhul Sfânt, apostolii au avut neîncetat harul dumnezeiesc. Mai înainte, numai de câteva ori au arătat că aveau iluminarea dumnezeiască. Era ca și cum s-ar fi umplut bateria lor și iarăși s-ar fi descărcat. Era nevoie ca iarăși să o pună în priză, dar atunci când le-a trimis pe Mângâietorul, nu mai era nevoie de priză. Nu că noi astăzi suntem mai buni, iar aceia erau mai răi, ci noi trăim în vremea harului, de aceea nu vom avea cu ce să ne îndreptățim. Suntem botezați, avem și pe Mângâietorul, le avem pe toate. Atunci nu se răstignise încă Hristos și într-un anumit fel avea stăpânire diavolul și ușor îi încurca pe oameni. Însă după răstignire Hristos le-a dat tuturor posibilitatea să aibă iluminare dumnezeiască. Hristos a jertfit și ne-a slobozit. Ne-am botezat în numele Lui. Priza o avem permanent pusă. Acum noi suntem cei care ne facem pricină să nu treacă curentul harului dumnezeiesc, deoarece lăsăm cablurile noastre să ruginească. Părinte, ce condiții trebuie îndeplinite ca Duhul Sfânt să se sălășluiască în om? Duh de nevoință, smerenie, mărime de suflet, noblețe, jertfire de sine. Dacă lipsește harul Sfântului Duh, omul este nefolositor. Duhul Sfânt este lumina, lumina dumnezeiască. Totul este aici. Dacă cineva nu vede, se poate lovi de geam, poate cădea în vreo prăpastie sau groapă sau în necurății și chiar în hazna. Nu vede pe unde merge pentru că este lipsit de lumină, dar dacă vede puțin, se păzește, iar dacă vede și mai mult, evită toate primejdile și merge cu siguranță pe drumul său. Dar ca să vină lumina, trebuie să vrei să ieși din întuneric. Fie și puțin de vor vedea oamenii, nu vor cădea și Dumnezeu nu se va mâhni. Dacă un tată se mâhnește atunci când copiii lui cad în noroi, în spini, în prăpastie, cu atât mai mult Dumnezeu. Tot răul ce se săvârșește în lume se face deoarece lipsește iluminarea dumnezeiască. Iar când lipsește iluminarea dumnezeiască, omul se află în întuneric. Atunci unul spune, vom merge pe aici. Altul, nu, eu știu mai bine, vom merge pe aici. Unul pe aici, altul pe acolo. Fiecare crede că este bine să se meargă pe acolo pe unde merge el. Toți se interesează de bine, dar se află într-o stare de întunecare și nu se pot înțelege.
Dacă n-ar exista întunecarea, nu s-ar certa. Ar vedea drumul cel mai bun și ar merge pe el. Vreau să spun că toți se mișcă cu intenția cea bună, dar fiindcă există întunecarea, se pricinuiesc multe ispite, atât în societate, cât și în biserică. Cel puțin în biserică, cei mai mulți nu au intenția rea, dar lipsește iluminarea dumnezeiască. Se nevoiesc pentru bine, dar în cele din urmă, unde sfârșesc? De aceea să cerem de la Dumnezeu să ne dea fie și puțină iluminare dumnezeiască, pentru că altfel ne vom poticni ca orbul la Sfânta Liturghie, când preotul spune ale tale dintr-o ale tale. Mă rog lui Dumnezeu să lumineze lumea ca să vadă. Să lumineze puțin Dumnezeu și să se îndepărteze întunericul, ca oamenii să nu se secătuiască duhovnicește. Și după psalmul al doilea pe care Sfântul Arsenie Capadocianul îl citea, ca Dumnezeu să lumineze pe cei ce merg la întruniri, spun să lumineze Dumnezeu pe toți conducătorii, apoi să lumineze ierarhia și pe toți părinții bisericii, ca să primească Duhul Sfânt spre a ajuta lumea. Dacă unul ar lumina puțin și ar face pe ceilalți receptivi, știți ce bine s-ar putea face? Un cuvânt să spună unul mare și toate se schimbă. Oamenii au nevoie de iluminarea dumnezeiască. Bunul Dumnezeu dă iluminarea sa dumnezeiască celor ce au intenție bună. Un judecător mi-a povestit un caz pe care l-a rezolvat el însuși. O mănăstire a trimis pe unul din monahii cu 500 de lire de aur să cumpere un teren. S-a dus și a întrebat pe un oarecare negustor, iar acela i-a spus, lasă-le la mine ca să nu le mai duci cu tine. Și i-a lăsat banii. Ce om bun, a spus monahul cu naivitate. M-a izbăvit de povară. Atunci când monahul s-a întors, negustorul nu numai că nu i-a dat cele 500 de lire, ci dimpotrivă spunea că el i-a dat monahului 8 milioane de drahme. Sărmanul monah se gândea cum să se întoarcă în mănăstire fără bani. Dăduse cele 500 de lire și nu numai că nu cumpărase nimic, ci pe deasupra trebuia să plătească și 8 milioane. Afacerea a ajuns la judecătorie. La judecată, judecătorul, printr-o inspirație, i-a pus o serie de întrebări și s-a dovedit astfel că negustorul nu numai că nu dăduse nimic monahului, ci îi luase și lirele. Am distins la acest judecător o stare duhovnicească ca a prorocului Daniel. Fiindcă avea frica lui Dumnezeu, a fost luminat de către acesta și astfel a acționat drept. Totul este iluminarea dumnezeiască. Iar atunci când vine iluminarea dumnezeiască, omul odihnește pe toți cei din jurul lui, dar și el însuși sporește duhovnicește. De aceea spun că sunt bune și luminile mai mari și descoperirile minții, dar mai presus de toate este lumina dumnezeiască a Harului lui Dumnezeu, care luminează pe om. Omul care are iluminarea dumnezeiască vede foarte curat lucrurile, este vestit, fără să simtă nesiguranță, și astfel nu numai că nu se chinuiește sufletește, ci și pe alții îi ajută eficace.